Bine ați venit! Mă bucur foarte tare că sunteți astăzi alături de mine. O să avem o seară foarte interesantă și veți vedea că și următoarele seri vor fi la fel de interesante, pentru că um, vom vorbi despre cercul invizibil al relației de cuplu. Mulțumesc, mulțumesc și voi de asemenea. Apreciez foarte mult. Să știți că o să citesc comentariile voastre. Înainte să începem, chiar vreau să vă întreb unde sunteți voi în lume, pentru că sunteți multe, dar scrieți-mi în chat de unde participați astăzi la seara noastră în care vorbim despre cercul invizibil. Bună seara tuturor, bine ați venit! Să știți că o să avem o seară foarte interesantă și foarte profundă și următoarele vor fi la fel. Wow, din Bournemouth, UK, wow! Din Germania, din România, din Severin, Londra, insula Creta, Milano. Ce frumos m-am întors la Londra. Și eu m-am întors de la Londra ieri, să știți, azi noapte, foarte târziu, pentru că am fost plecată și eu la Londra. Și tocmai ce m-am întors, uite, din Torino, avem din toată Europa, din toate părțile, da, din toate părțile globului pământesc. Haideți să începem, pentru că o să vedeți că o să stăm împreună ceva vreme în seara asta. Probabil că asta va fi una dintre cele mai lungi seri, să spun așa, pentru că o să vorbim despre cercul invizibil al relației de cuplu și despre ceea ce am absorbit din iubirea părinților noștri, fără să știm, fără să alegem, fără să ni se ceară permisiunea și o să vedem cum anume am făcut noi asta, pentru că de foarte multe ori noi dăm vina pe părinții noștri, însă o să vedeți ce face copilul nostru interior și cum absoarbe el din acest cerc al relației de cuplu. Vreau să vă spun încă o dată bine ați venit și vă felicit pe fiecare în parte că ați ales să petreceți săptămâna asta fiecare seară cu mine. Vă promit că o să fie niște serii foarte intense și mă bucur foarte mult că sunteți aici. Să știți că eu nu cred în coincidențe și cred că ceva acolo în interiorul vostru v-a adus în acest spațiu exact acum, exact în acest moment al vieții și nu s-a întâmplat asta degeaba, pentru că fiecare din noi avem o arie a vieții noastre unde probabil mai avem lucruri de îmbunătățit, iar relația de cuplu este una dintre ele. Poate că acum, în perioada asta, în relație, vă simțiți singure sau vă simțiți obosite. Poate că se repetă acelea situații din nou și din nou și vă întrebați, dar cum am ajuns iar în același punct, da? Poate că simțiți că iubiți foarte mult, dăruiți foarte mult și ați dat de-a lungul vieții voastre foarte mult, dar nu a fost suficient. Și probabil că ați simțit asta foarte mulți ani și ați ajuns la această concluzie că oricât aș oferi, oricât aș da, tot nu e bine, tot nu e suficient. Oricare ar fi motivul, vă spun bine ați venit, pentru că astăzi o să facem niște lucruri foarte interesante și cred că foarte puține femei fac ceea ce vom face noi astăzi. O să mergem adânc în ființa noastră și în câmpul morfogenetic al relației de cuplu. O să mergem acolo, în locul acela, în sufletul nostru, de unde noi am preluat tot ce am preluat de la părinții noștri, din câmpul invizibil al familiei noastre. Acel spațiu dintre mama și tata. Acesta este câmpul invizibil al relației de cuplu. El, de fapt, este mult mai mare și o să vă povestesc mai mult despre el, dar în această seară o să ne uităm la câmpul dintre mama și tata, da? În care tu ai crescut, din care ai absorbit fără să știi, fără să alegi, tot ceea ce crezi astăzi despre iubire, tot ceea ce trăiești, tot ceea ce știi, tot ceea ce ai învățat. Și vom face asta în câteva etape. Întâi, o să vă vorbesc despre ce este acest câmp și cum funcționează.
Apoi o să mergem împreună în el și o să facem și câteva exerciții scurte de conectare și de conștientizare în acest câmp, iar la final o să facem o meditație ghidată în care te întorci cu adevărat acolo și o să începi să rescrii povestea. Nu este nevoie să știți absolut nimic dinainte, nu este nevoie să fiți pregătite, vreau doar să fiți prezente și v-am rugat eu, v-am scris aseară pe grup, să aveți la îndemână un caiet, o agendă, ceva să vă luați notițe, pentru că eu voi povesti, voi vorbi despre acest câmp invizibil la relații de cuplu și s-ar putea să se trezească în voi anumite lucruri. Și e important să vă luați notițe, pentru că ce știm noi, conștientizările vin, gândurile vin, dar la fel, așa cum vin ele și pleacă. Da? Și dacă la un moment dat o să apară emoții, conștientizări, vă rog foarte mult să le notați, vă rog foarte mult să le lăsați să vină. S-ar putea să vină și lacrimi, s-ar putea să simțiți tensiune în corp. O să vă rog din suflet să le lăsați să fie, să lăsați aceste emoții să iasă la suprafață, pentru că e foarte posibil ca ele să fie fost reprimate de foarte mult timp. E foarte posibil să vă amintiți anumite lucruri, anumite experiențe pe care le-ați trăit sau poate vor veni anumite traume de mult uitate și ascunse acolo undeva în subconștientul vostru. Vă rog foarte mult să le lăsați. Puteți să le împărtășiți cu noi, cu grupul, puteți să mi le împărtășiți mie personal, să mi le scrieți în privat sau să le scrieți pe grupul nostru de WhatsApp, este absolut ok. Eu sunt aici pentru voi în următoarele zile, voi fi prezentă pe grup continuu, da? Este foarte posibil să simțiți că vreți să plângeți. Și o să vă rog să o faceți pentru că lacrimile care vor ieși, să știți că nu sunt neapărat doar lacrimile voastre, e foarte posibil să fie lacrimi ce n-au curs de generații întregi. Și ce știm noi când ne uităm în acest câmp morfogenetic și când facem constelații, ce descoperim? Descoperim că noi plângem lacrimile tuturor femeilor din neam, tuturor femeilor care n-au plâns, nu și-au dat voie să plângă, n-au avut permisiune, n-au avut timp, n-au avut moment să își verse lacrimile. Să știți că aici succesul nostru se măsoară în câte lacrimi vărsăm, în câte emoții scoatem la suprafață, nu neapărat în câte zâmbete. Zâmbetele vor veni mai târziu, dar acum e important să lăsăm să iasă la suprafață ceea ce este acolo în suflet, da? Și cu siguranță vom atinge anumite lucruri în toate acestea, în fiecare seară. Și să știți că ceea ce se va atinge poate să fie vindecat, poate să fie transformat, poate să fie rescris, da? Și atunci a zice că e timpul să procedem la treabă, să începem. În fiecare familie, în fiecare din voi, în fiecare poveste a voastră a existat un cerc. Înainte să știi să mergi, înainte să știi să vorbești chiar înainte să înțelegi ce înseamnă cuvântul iubire sau relație de cuplu. A existat un cerc invizibil, format din doi oameni, mama și tata. Tu ai crescut în interiorul acestui cerc, da? Nu erai spectator, deși la prima vedere să știți că așa pare, că eram spectatori, însă noi eram parte din acest cerc. Îl respiram, îl simțeam în corp, da? Înainte să-l putem numi în cuvinte. Și o să vă rog să începeți ușor, ușor, să lăsați, să vă deconectați de tot ce a fost astăzi, tot ce ați trăit în ultimele zile, de toate gândurile, emoțiile, tot ce a fost peste voi în ultima perioadă, să începeți să vă conectați ușor, ușor și să vă lăsați purtate acolo în mica copilărie. O să mergem în câmpul ăsta invizibil dintre mama și tata ca să vedem ce din acel cerc am absorbit noi cu totul. Pentru că din acel cerc tu ai absorbit totul. Absolut totul.
Acest cerc a existat într-un câmp invizibil. Nu-l vedem cu ochiul liber. Și în relația voastră de cuplu sau în relațiile voastre de cuplu, dacă astăzi sunteți singure, poate ați avut o relație de cuplu sau aveți o relație de cuplu, acest câmp, acest cerc, voi nu-l vedeți. Cu ochiul liber el nu se vede. În schimb, anumite lucruri se simt. Copiii voștri văd, aud, simt, trăiesc acest câmp. Și o să vedem cum. Să știți că acest câmp invizibil al familiei nu este o metaforă. E un spațiu energetic, e foarte viu. E un spațiu emoțional, relațional, care există între membrii unei familii. Și să știți că este foarte real, foarte adevărat. Ceea ce noi nu vedem cu ochiul liber, asta nu înseamnă că nu există. Există și ne trăiește viața atâta timp cât noi lăsăm acest câmp invizibil, nevăzut. O să spuneți, băi, dar cum pot să văd ceva invizibil? Cu ochii sufletului, pe scurt. Cu ochii sufletului poți vedea acest câmp invizibil. Vi s-a întâmplat vreodată să trăiți o experiență, o uh, provocare cu cineva și să simțiți dinainte o emoție, să trăiți, parcă ați văzut cu ochii sufletului, da? Dar n-a știut exact, mă, dar ce e aia? Dacă cu ochii sufletului ai simțit și ai văzut câmpul acesta invizibil, el nu se vede cu ochiul liber, se vede cu ochii sufletului, cu ochii inimii noastre, cu intuiția noastră. Noi îl simțim, îl putem atinge, trăim în el, respirăm în el, dar nu-l vedem cu ochiul liber. Între mama și tata există un câmp și a existat un câmp. Un spațiu plin de lucruri spuse și nespuse. Un spațiu de iubire și de răni, de apropiere, de distanță, de prezență și de absență, de căldură și de tăcere. După cum vedeți, vă spun două lucruri care sunt la pol opus. Lucruri spuse, nespuse. Apropiere, distanță. Prezență, absență. Căldură, tăcere. Promisiuni ținute și îndeplinite, promisiuni uitate. Da? Tu ai crescut în acest câmp. Și creierul tău de copil, spre deosebire de creierul unui adult, nu filtrează. N-a filtrat absolut nimic în copilărie. N-a analizat. Nu a decis ce să primească sau ce să respingă. El a absorbit tot. A primit tot exact ca un burete. Ca un câmp magnetic, da? Copilul, creierul copilului, e ca o antenă mereu deschisă. Și noi am fost cândva acel copil cu antena deschisă tot timpul. Și antena asta a înregistrat. Ceea ce a înregistrat, ceea ce a primit, a stocat unde? Adânc în corp, în sistemul nervos, în tiparele de atașament, în definiția pe care noi astăzi o numim iubire, relație de cuplu. În definiția pe care o ai astăzi despre iubire și despre relația de cuplu, da? O să ne uităm un pic la ceea ce ai văzut în relația părinților tăi. Prima imagine despre iubire, să știți că noi nu am văzut-o în filme, n-am citit-o nici în cărți, eram mult prea mici pentru asta. În schimb, noi am văzut-o acasă, am văzut cum se privea mama cu tata sau cum nu se priveau, da? Am văzut cum se atingeau sau cum se evitau. Am văzut cum vorbeau sau cum tăceau, cum se purtau, cum se certau sau cum își înghițeau vorbele. Și rămânea doar tăcere, da? Pentru că în momentul în care mama, de exemplu, nu îndrăznea să spună ceva, pentru că știa ce o așteaptă apoi, își înghițea vorbele și probabil că și tu astăzi poți să ai momente în care vrei să spui ceea ce simți, gândești și totuși simți că ți înghiți vorbele, taci, nu reușești să exprimi, da? De asemenea, în copilărie ai văzut cum se împăcau sau cum rămâneau cu rana nevindecată și o băgau sub preș
Că așa se făcea pe timpuri, nu? Băgam supreș și mergeam înainte. Dar ce știm noi? Că supreșul ăla se făcea un maldăr foarte mare de uh, lucruri acumulate, neprocesate, neînțelese și la un moment dat s-a strâns. Ați văzut dacă tata o alegea pe mama sau dacă nu o alegea, dacă mama se lăsa aleasă, de aceea de multe ori vă simțiți foarte nealese de partener. Și nu numai neapărat, dacă mama nu a fost aleasă, dacă mama nu și-a dat permisiunea să fie aleasă. Nici eu astăzi nu îmi voi da permisiunea să fiu aleasă. O să vă rog, dacă aveți întrebări, să le notați, pentru că la sfârșit puteți să-mi puneți întrebări. Chiar dacă scrieți pe grup, dacă scrieți în chat, o să revin după ce terminăm ceea ce avem de vorbit, da? Ce am mai văzut noi în copilărie? Am văzut cine conducea sau cine urma persoana care conducea. Cine era liderul, cine era subalternul, da? Cine ceda, cine domina, cine iubea mai mult, cine se lăsa iubit, cine manipula, da? Ai văzut dacă iubirea era caldă sau era rece, dacă era cu apropiere sau dacă era distantă, dacă era sigură sau imprevizibilă, prezentă sau absentă, da? După cum vedeți, ați văzut toate astea și creierul tău de copil le-a înregistrat ca pe un adevăr absolut despre relația de cuplu și despre iubire. N-a fost doar o variantă. Copilul nu știe că asta este doar o variantă. El știe că acela este adevărul absolut. De ce? Pentru că mama și tata ce reprezintă Dumnezeii noștri. Un copil mic nu știe că există Dumnezeu. El știe că Dumnezeu e mama și tata. De aceea, în momentul în care mama și tata nu funcționează corespunzător, în inima copilului se rupe ceva. De ce? Pentru că mama și tata reprezintă totul copilului. Da? Când noi am trăit în acest cerc morfogenetic, cerc invizibil al relației de cuplu al părinților, noi am preluat toate lucrurile astea și le-am înregistrat, da? Nu le-am înregistrat ca pe o variantă de iubire, le-am înregistrat ca pe singura variantă pe care o cunoșteam. Și aici am început să creem adevărul nostru personal despre iubire, despre relația de cuplu, despre bărbat, despre femeie, despre responsabilitățile tale ca și parteneră. De aici ai învățat. Și acum eu vreau să facem un mic exercițiu. Și ușor, ușor să te gândești, să te duci cu gândul la casa ta părintească, poate în sufrageria casei tale din copilărie, și să te întrebi, ce vedeai tu atunci între părinții tăi? Imaginează-l pe mama și pe tata în aceeași cameră cu tine, într-o experiență pe care ați trăit-o atunci. Observă, adu-ți aminte ce făceau, cum se priveau sau cum nu se priveau. Vă rog, nu analizați, doar priviți imaginea, da? Ce vedea fetița ta interioară? Fetița care erai tu atunci. Ce vedea între mama și tata? Și vreau să vă dau voie să vă conectați. Să treceți dincolo de ce spune mintea, da? Sacrificiu am văzut în primul rând. Wow! Eu n-am văzut iubire la părinții mei. Tata nu o alegea și eu mă simt la fel. Ai mei au fost separați de când aveam eu 7 luni. Nu mi-amintesc nimic. Cu siguranță nu. Dar celula noastră, ADN-ul nostru și amintește și știe. Mama era singură. Mama nu era cu tata, singurătate.
neiubire, distanță, nu comunicau, ori se certau, ori se contraziceau și tata îi reproșa lucrul mamei. Tata era mereu absent, lucrând în deplasări. Vedeți? Acestea sunt parte din răspunsurile voastre. Și îmi doresc foarte mult să le citesc, nu voi da nume, că nu are asta nicio importanță, dar îmi doresc foarte mult să citesc din ceea ce scrieți voi, pentru că ceea ce scrieți voi poate să inspire și altă colegă din această seară, să o ajute să-și reamintească poate ceva care a fost de mult uitat, da? Pus undeva acolo într-un sertărel al sufletului nostru, pentru că a fost foarte dureros în copilărie să vedem lucrurile alea, să le experimentăm și atunci, ca să putem merge înainte, a trebuit să le dăm shutdown, da? Bun. Asta este ce vedea fetița care erai tu atunci. Ce vede femeia adultă din tine, cea de azi? Ce vede femeia adultă și nu vedeai sau nu înțelegeai atunci ca și copil? Sigur că da. Ne-am adunat toate aici la fel, pentru că subiectul comun este relația de cuplu și cercul invizibil. Gândește-te ce vede femeia adultă din tine azi și nu vedeai sau nu înțelegeai atunci. Pentru că tu, ca și copilă, ai văzut lucrurile prin ochii tăi, prin lentilele tale de copil. Dar tu, cea de azi, când mergi acolo și privești, s-ar putea să descoperi lucruri pe care atunci nu le-ai văzut. Da? Și vreau să fiți atente la ce simte corpul acum, privind scena aia din copilărie la care vă duceți cu gândul. Pentru că e foarte important. Și puteți să scrieți. E foarte important să scrieți, să vă dați voie să notați, da? Puteți chiar să vă deschideți și camerele, mi-ar plăcea să vă cunosc și eu pe fiecare în parte, să vă văd. Foarte drag mi este să vă văd. Scrieți tot ce vă amintiți, cât vă amintiți, nu ne grăbim, da? Ne luăm cât timp este necesar. Ne-am uitat la ceea ce am văzut, dar în câmpul invizibil nu trăim doar în imagini, da? Câmpul invizibil trăiește și în cuvinte. Atunci, în copilăria ta, nu doar ai văzut, ai și auzit foarte multe lucruri. Poate că ai auzit. Bărbații sunt toți la fel. Ai grijă să nu-și bată vreunul joc de tine. Femeile trebuie să rabde. Iubirea trece, rămâne datoria. Ai datorie față de bărbat, da? Nu te arăta prea mult, să nu zâmbești prea mult, că ești în evidență și îl sperii. Nu cere prea mult de la el că pleacă. O femeie bună pune familia pe primul loc și pe ea se lasă mai la urmă. Da? Bărbatul e cap cu familie, bărbatul înșeală, el își ridică pălăria și a plecat. La noi nu se divorțează. Noi stăm și îndurăm. Sau să nu știe lumea, să n-audă nimeni. Dacă îl iubești, îl iei cu tot cu defecte. Mai bine cu rău decât fără rău. Sau poate n-ai auzit nimic. Ia, toți bărbații sunt porci. Nimeni nu vorbea despre iubire, emoțiile nu se numeau, nevoile nu se exprimau, în schimb se tăcea și se spunea adevăruri interioare. Țineți minte, tot ceea ce ați auzit despre relația de cuplu, despre femeie, despre bărbat, despre partener, despre ce trebuie să faci tu, despre iubire, despre căsătorie, căsnicie, lucruri care astăzi vă enervează, nu vă mai sunt de folos și au ajuns să fie niște convingeri limitative, chiar dacă ele vă enervează la suprafață, dar e posibil ca în interiorul nostru noi să funcționăm și să rulăm după ele.
Acestea au fost adevăruri absolute ale membrilor familiei noastre. De aceea, astăzi, când mama vă spune ceva care vă enervează, ia uite, ai văzut dacă a fost recent, am avut o poveste. Ai văzut, a murit mult prea tânăr. Dacă nu mă ascultai, rămâneai văduvă de tânără. Asta este povestea adevărată pe care am avut-o recent în constelație. O doamnă a iubit un domn, el n-au fost împreună foarte mult timp, au fost împreună, dar la un moment dat s-au despărțit și totuși el și-a pierdut viața foarte devreme, undeva la 50 de ani. Și mama i-a spus doamnei, vezi, dacă ce bine că m-ai ascultat, că altfel ai fi rămas și tu văduvă foarte devreme. Mai bine că nu te-ai căsătorit cu el. Noi nu știm niciodată lucrurile astea. Nu avem certitudinea zilei de mâine, nu avem nicio certitudine dacă vom fi în viață până la 100 de ani. Însă sufletul nostru ne spune niște lucruri și e important să-l ascultăm. Da? Ceea ce ne-au spus părinții noștri au fost adevărurile lor absolute. În momentul în care astăzi nouă nu ne place ce auzim și parcă ni se ridică părul în cap așa și ni se face ca niște antene, asta înseamnă că acele adevăruri absolute ale părinților noștri, convingerile lor, da, adevărurile lor absolute, pentru noi astăzi nu mai sunt valabile. Nu mai funcționează. Noi știm că nu funcționează și dacă continuăm să rulăm după ele, nu ne vom atinge potențialul maxim în relația de cuplu. Nu vom ajunge să ne împlinim obiectivul nostru în relația de cuplu. Poate nu vom reuși să fim niciodată fericite pe deplin așa cum ne dorim și fiecare din noi merită fericirea. Da? În familie e posibil ca oamenii să fi tăcut foarte mult și tăcerea aceea a fost poate cel mai puternic mesaj dintre toate. De multe ori, prin tăcere ajunge la noi niște mesaje extraordinare care, repet, ajung într-un anumit punct să ne ruleze, să ne ghideze viața. Ce am înțeles ca și fetițe mici? Iubirea nu se spune, nu se vorbește, nu se împărtășește, nu se exprimă. Iubirea se îndură. De aceea noi astăzi e posibil să trăim în relații unde îndurăm, suferim, pentru că și ăsta a fost un mesaj pe care noi l-am preluat, l-am absorbit, l-am luat cu toată ființa noastră din acel câmp și am plecat cu el în viață. Am plecat cu el și hai să îmi creez o relație de cuplu, hai să-mi creez o viață frumoasă. El până la un anumit punct m-a protejat, dar astăzi nu mai mi este de folos pentru că ceea ce eu cred, cu ceea ce eu știu azi, nu, nu mai funcționează corect. Da? Pentru că în interior cred ceva, în exterior văd că se poate și altfel și atunci ce trăiesc? Un conflict interior. Băi, dar eu vreau așa, cum văd eu la alți oameni, că poate exista o relație de cuplu fericită și împlinită. Pot să fiu o adevărată echipă cu partenerul. Pot să mă înțeleg cu el extraordinar de bine, să mă simt înțeleasă, aleasă, iubită, văzută, apreciată, valorizată. Și totuși eu nu trăiesc asta. De ce? Pentru că eu, în interiorul meu, am un adevăr după care rulez și acel adevăr poate să fie ceea ce am auzit în copilăria mea sau ceea ce am văzut sau ceea ce am simțit și vom vorbi și despre ceea ce am simțit în copilărie imediat. Da? Frazele astea spuse sau nespuse au intrat în fiecare din noi. Și în timp ai început să le crezi. Nu ca pe o opinie, ca să ne înțelegem. N-a fost doar o opinie, o părere, o idee. Le-am absorbit și am început să le credem ca pe un adevăr absolut despre lume, despre părinții noștri, despre relația de cuplu. Și am înțeles că dacă așa am văzut la ei, ăsta este adevărul absolut, așa trebuie să fie. De aceea noi în relația noastră ne identificăm foarte mult cu ce? Cu relația mamei cu tata, cu aceleași lucruri pe care le făcea mama și noi le vedeam, ne trezim că le facem și noi, deși în copilărie noi am promis ceva, am făcut un jurământ, am făcut o promisiune. Mamă, eu nu o să fac niciodată ca tine. Mai bine singură decât să trăiesc ce ai trăit tu, mamă.
Și acolo s-a produs un jurământ. Jurământul pe care este foarte posibil ca eu azi să funcționez. Da? Și mă întreb, de ce nu sunt în relația potrivită? De ce n-am atras bărbatul menit mie, destinat sufletului meu? De ce tot timpul suntem caier, ne certăm, ne luptăm unul cu celălalt? Simt numai furie, nu îmi vine să-l strâng de gât. Pentru că în mine trăiesc toate emoțiile tuturor femeilor din neamul meu care n-au putut să le exprime, n-au putut să le scoată afară, nu și-au dat voie din frică, din teama că vor pierde familia, din teama că vor pierde partenerul și așa mai departe. Da? Bun. Hai să ne întoarcem acolo, în casa copilăriei. Care e fraza spusă sau nespusă care descrie cel mai bine ce ai auzit acolo despre iubire? Vreau să vă rog să o lăsați să apară, da? Nu o judecăm, lăsați să vină spre voi ce iese. Aduceți-vă Magda, aminte. Ce am auzit? mai poți să pui o dată întrebarea, te rog, că eu avusesem o conștientizare și am scris și n-am putut să fiu atentă, te rog. Sigur că da. Sigur că da. Care e fraza spusă sau nespusă care descrie cel mai bine ce ai auzit tu acolo în copilăria ta despre iubire? Așa este, cât adevăr, da? Vai, bărbații ăștia, mai bine fără ei, o pacoste la casa omului, asta auzeam. Uite ce interesant. Exact așa, uneori se certau, apoi tăceau. Vedeam o tăcere grea care se simțea așa dureros. Și astăzi, din păcate, în relația noastră s-ar putea să trăim exact același lucru, pentru că dacă se lăsa tăcere și nu îndrăznea nimeni să spună ceea ce era acolo în suflet, și astăzi eu retrăiesc aceeași durere. De ce? Pentru că eu doar în acel câmp știu să supraviețuiesc, știu să trăiesc, știu să exist. Da? Deci care e fraza spusă sau nespusă, care descrie cel mai bine ce ai auzit acolo despre tine, despre iubire în copilărie, despre relație? Și vreau să vă mai întrebați ceva. Mai cred azi eu în acea frază, în acea propoziție? Pentru că până azi le-ai crezut. Totuși, de azi, noi începem să privim și altfel. Începem să rescriem povestea și destinul relației de cuplu, da? Taci și îndură. Iubirea doare, nu există iubire. Poate primele luni și apoi gata. Mm. Iubirea nu ține de foame sau de cald. Viața legată cu asta. Iubirea trece prin stomac. Toți bărbații sunt la fel. Stai că ai copil. Rău cu rău, dar mai rău fără rău. Iubirea trece, rămâne respectul. Iubirea doare și un compromis. Și astăzi o să ajungem în punctul în care mă doare relația. Aud această propoziție cel puțin de 3 ori pe zi, vă spun sincer. Mă doare relația, mă doare relația. Aud asta în fiecare zi, în fiecare ședință aproape. Mă doare relația este fraza pe care o pot pune într-un tablou ca să o pot rescrie.
Te drag l-ai luat și te drag îl ții. Iubirea ține 3 ani și toate răspunsurile le-am simțit, auzit, așa este. Iubirea e dureroasă, iubirea trece prin stomac, femeia trebuie să suporte sau femeia trebuie să tacă în fața bărbatului. Niciodată n-am crezut sincer. Și totuși, ia uzi, fără mine ești nimic, hai sictir, bărbații dezamăgesc. Femeia trebuie să asculte de bărbat, să nu aștepți milă de la bărbat rău cu rău, dar mai rău fără rău. Acestea sunt lucruri pe care le-ai descoperit și le-ați spus voi, le-am citit din chatul unde a scris voi acum. Vedeți ce profunde sunt? Hai să mergem mai departe. Ai simțit. Am văzut ce am văzut, am văzut ce am auzit. Dar cel mai adânc strat al câmpului invizibil nu e în imagini și nu e nici în cuvinte. E în ceea ce ai simțit. Emoțiile pe care le-ai trăit și-au rămas, exact cum am mai spus, de mult uitate, dar ele încă se activează în tine zilnic. Le trăiești și nu înțelegi de unde vin. Ei bine, de acolo, din trecut, dar au fost uitate, puse bine undeva, numai că ele în fiecare zi sunt accesate. Pentru că vine partenerul sau vin oamenii și ne apasă butoanele și ele tot timpul se accesează și noi începem să le simțim, da? Erai mică și simțeai tensiunea din cameră, da? Tensiunea dintre părinții tăi. Când ei se certau, chiar dacă nu înțelegeai toate cuvintele, pentru că un copil de 4, 5, 6 ani, 7 ani, nu înțelege tot, dar el înțelege și vede emoția, furia. Copilul vede, ați văzut când mergeți pe stradă cu un copil mai mititel, el vede fiecare frunză, fiecare pietricică, fiecare bețișor și se oprește de 120 și tu zici, hai mămică să mergem că avem treabă de făcut, dar el se oprește la fiecare lucru. Pentru că el vede ceea ce noi nu mai vedem de foarte mulți ani. Nu mai vedem pentru că noi ne-am focusat pe durerile vieții, greutățile vieții, pe ce a venit spre noi și peste noi, da? Ei bine, tu ca și fetiță simțeai, vedeai pieptul mamei cum începe să miște diferit față de cum știai tu, da? Vedeai bătăile inimii, vedeai în fața ei poate spaimă, tensiune, teroare, da? Deci tu, chiar dacă nu înțelegeai cuvintele, simțeai. Ai simțit liniștea, liniștea aia apăsătoare de după ceartă, da? Sau după scandal, după îmbrânceală, care era mai grea decât cearta, și ați văzut că ați și spus și voi în comentariu. Era o tăcere grea, era greu. Chiar dacă era liniște, era greutate, apăsare. De aceea și spunem că simțeam povară, da? Și la constelații ce vedem? Povara lumii, da? Povara neamului, aducem povara femeilor din neam și așa mai departe. Chiar am aici un obiect. Chiar vreau să vi-l arăt. Așa arată. Persoana care duce povara neamului în spate. Da? Ai simțit când venea tata acasă și atmosfera se schimba. Câte dintre noi n-am trăit momentul în care venea tata și eram drepți, ca la armată. Totul era ca un câmp minat lângă tata, da? Ai simțit că mama era tristă, suferindă și totuși ea zâmbea. Ai simțit când dragostea era prezentă și când lipsea. Tu, ca fetiță mică, atunci nu citei cuvintele, citeai energia, citeai corpul mamei, al tatălui, tensiunea aia din aer. Pentru că voi, dacă acum vă conectați cu câmpul ăsta morfogenetic invizibil și faceți aminte de copilărie, simțiți că vi se taie chiar respirația. Doamne, nu mai vreau să mai mă duc acolo. Wow! Conștientizez ce energie, ce câmp era și atunci nu-l vedeam, dar îl simțeam, îl trăiam și îl absorbeam în celula mea fiecare secundă. L-am absorbit și a intrat în celula mea, curge în vene, în ADN.
da? Și simțeai tot. Simțeai dacă era iubită cu adevărat sau dacă era iubită din datorie, că trebuie, că e copilul meu și trebuie să-l iubesc, trebuie să am grijă de el. Simțeai dacă era casa un loc sigur sau era un loc în care trebuia să fii cu ochii în patru, da? Ca să supraviețuiești. Dacă puteai să fii tu însă sau trebuia să te faci mică, să nu ți se simtă existența. Câte din noi, în momentele în care venea tata acasă, nu ne țineam și respirația astfel încât uh, să nu ni se simtă existența, ca să nu zică ceva și despre noi. Ne făceam cuminți, ne făceam mici ca să nu mai aibă încă un motiv de ceartă, da? Acele senzații, să știți că s-au depus în corp, s-au sedimentat strat după strat, an după an. Și azi când partenerul nostru tace brusc, ce se întâmplă? Corpul împietrește. De ce? Pentru că simte ce a simțit acea copilă mică care am fost noi cândva, acea fetiță care a experimentat și a trăit lucrurile astea. Și nu e neapărat ca situația dintre voi și partener să fie la fel cu cea a părinților, de asemănătoare, numai că emoția trăită este aceeași. Senzația e aceeași în copilăria ta. Eu vreau să vă întreb, până azi ați jelit vreodată, ați plâns vreodată ce a trăit fetița interioară? V-ați dat voie să plângeți? Pentru că ni s-a spus, nu ai voie să plângi, nu înseamnă că nu e suficient de puternică, înseamnă că nu poți. Dar mi-am dat voie să mă pun jos și mi-am adus aminte ce am trăit și să jelesc, băi, prin câte am putut să trec. Și dacă îmi dau voie să jelesc, asta nu înseamnă că sunt o victimă. Pentru că nimeni nu vrea să fie în papuce de victimă. Nimeni absolut. Dar îmi dau voie să jelesc ce n-am jelit, pentru că acolo, în copilăria mea, eram toată ziua pe mărăcini, îmi țineam respirația. Să nu cumva să fac ceva, să calc pe terenul minat, să explodeze bomba. Să nu cumva să fiu cât mai ascultătoare, cât mai cu minte, să mă fac cât mai mică. Și de așa am început să ne anulăm pe noi. Plânsul ăsta, jalea asta, a ceea ce am trăit și a onorării faptului că am ieșit cu viață de acolo, în câmpul ăla, care a fost greu, n-a fost ușor pentru niciuna din noi. Vă dați seama ce binecuvântare e? Și nu ne-am dat voie să gelim și să respirăm și să spunem, băi, până aici, gata, am reușit, am ieșit de acolo din suferința azi, nu mai trăiesc în suferința aia. Și totuși, ce să vedeți că suferința aia încă ne dirigează și ne dictează viața, da? Asta este cel mai important moment până acum. O să vă rog să vă întoarceți la fetița aia mică, pe voastră interioară, care a fost cândva acasă lângă părinții voștri și să observați cum se simțea ea în corpul ei. Se simțea singură, tensionată, terorizată, invizibilă, mică. Cum se simțea? Aduceți-vă aminte cum vă simțeați. Nu schimbăm nimic, doar stăm câteva secunde cu ea să vedem ce simțea ea. Încordată, terorizată. Uitați, astea sunt mesajele pe care voi le lăsați. Am simțit suferință, conflict, m-am simțit certată. Eu nu mi-amintesc nimic din perioada 0-14 ani. Vă cred. Vă văd. Și eu am avut asta și am început, în momentul în care am început să lucrez cu mine foarte mult, am început să-mi amintesc lucruri și să mă conectez cu lucruri pe care le-am trăit în copilărie. N-aveam voie să plâng, că mai primeam și o palmă peste gură. Exact.
Nu am plâns. Eu am gelit săptămâna trecută după ce te-am cunoscut pe tine și am intrat împreună. Da, tu ai făcut o constelație și a fost atât de eliberator. 36 de ani am ținut în mine și era apăsător tare și greu de cărat în spate. Să știți că îmi place mie întotdeauna să spun, mai ales când fac constelații și descoperim o anumită experiență, o anumită emoție, o anumită trăire, o ceva și ne uităm să vedem când a început, de la ce vârstă sau de la cine, în ce generație vine, îmi place să și dau vârsta acelui lucru pe care îl constelăm. Și le spun, doamnelor, uite, trauma asta sau experiența asta a fost în tine X ani, 40, 50, 60. Cea mai în vârstă doamnă care am lucrat a avut 73 de ani. Acum are 75, dar dânsa a venit și a lucrat relația de cuplu pentru fiicele dânsei. M-a simțit încă o dată terorizată, mică, supraresponsabilizată. Da, așa este, pentru că noi în copilărie, nouă în copilărie, ni s-au dat mai multe responsabilități decât am putut noi să ducem. Și astăzi s-ar putea să ne trezim în punctul în care nu mai suportăm să avem atâtea responsabilități. Pe bună dreptate, pentru că mici fiind, copile fiind, vă imaginați ce am putut să ducem, cât am putut să um, facem mai mult decât ar fi trebuit să facă un copil. Poate am avut grijă de frații noștri mai mici, poate ne-am ajutat părinții la munca câmpului, la joburile lor, poate am preluat responsabilitatea gospodăriei, mama era plecată și noi am devenit uh, persoana care avea grijă de gospodărie, de animale și nu numai, da? Terorizată, nevăzută, fără sprijin, obligată să mă descurc singură mereu. Și astăzi, în relația de cuplu, cum mă simt? Mă simt la fel? Mă simt obligată să mă descurc singură mereu? N-am încotro. Pentru că viața vine și ne face în așa fel încât să ne confirmăm cumva faptul că asta este profeția, așa trebuie să fie, nu are cum să se schimbe. Și atunci eu încep să retrăiesc aceeași poveste. Da? Ai trăit tu acolo în copilăria ta într-un spațiu de siguranță? Ai simțit siguranță în relația părinților tăi, în câmpul ăla invizibil între ei? Ai simțit protecția bărbatului pentru femeie? Admirația femeii pentru bărbat? Pentru că într-o relație de cuplu, bărbatul o crotește și protejează femeia, iar femeia îl admiră. Acesta este un curs firesc. Femeia admiră și ea primește iubire, atenție, protecție. Câte dintre noi am ajuns în punctul în care ne admirăm partenerul, fără critică, fără judecată și ne simțim și ocrotite, protejate și îl admirăm, îl privim ca pe un zeu. Și multe dintre voi să spuneți, Mădălino, lasă-mă în pace cu privitul tău ca un zeu, că eu n-am cum să-l privesc ca un zeu, că mie nu știu ce nu vie să-i. Ei bine, în momentul în care vindecăm relația de cuplu, în momentul în care ieșim din acel cerc invizibil al părinților noștri și ne dăm permisiunea să începem să ne rescriem destinul, să ne trăim propria viață, să ne repunem pe locul nostru, ajungem în punctul în care suntem ocrotite, suntem văzute, suntem în energia noastră feminină, ieșim din energia masculină și putem să admirăm bărbatul. Bărbatul nu avem cum să-l admirăm atâta timp cât suntem în energie masculină. Ce putem să admirăm? Că eu plec la muncă și vin cu plasele târâși și când mă întorc acasă îmi scot papucii de
la job și intru în papucii de gospodină și sar direct în bucătărie și mă apuc să pregătesc mâncare pentru copii, pentru soț, pentru toate cele și pentru visurile mele n-am nici o secundă. De aceea v-am și spus, veniți și participați live. Poate în ultimii ani n-ați avut nici o seară liberă, nici 5 minute. Câte cursuri nu v-ați cumpărat și au rămas acolo, au zăcut acolo? Sau câte e-book-uri nu ați descărcat și nu ați zis, lasă că mă duc la el și îl ascult și îl văd și îl fac eu? N-am mai ajuns la el. Cum să mai ajung la el? Pentru că vine viața și zice, ei, azi ai de făcut aia, mâine ai proiectul nu știu care, lasă că ajungi tu la el. Nu, și să pierde în lista ta de lucruri de făcut, să pierde în e mail tale, să pierde în conversațiile pe care le ai și așa mai departe. Deci ne dăm și noi permisiunea, ne dăm voie. Ne dăm voie să stăm cu noi în fiecare seară. O oră, o jumătate de oră. Cât va dura? Va dura cât va curge în acest câmp. Când se închide robinetul, se oprește și ceea ce eu vă împărtășesc, da? Ei bine, hai să le punem capăt la capăt pe toate. Ce ai văzut? Ce ai auzit? Ce ai simțit? Le-ai scris în caietul tău. Citește-le cu voce tare. Citește-ți-le ție. Nu mi le citiți mie, nu mi le spuneți mie, puteți să le împărtășiți pe grup, dar faceți din ele o propoziție. Ăsta este adevărul tău în relațiile. Acesta a fost, acesta este și acesta va rămâne atâta timp cât noi nu ne uităm la el și nu schimbăm nimic. Deci, repet, le punem cap la cap. Ceea ce ai văzut, ceea ce ai auzit, ceea ce ai simțit, citește-le pe toate cu voce tare. Ăsta este adevărul tău în relația ta. Și vezi ce mai este și pe lângă. Da? E foarte important. O să vă las un minut chiar, 2 minute, să scrieți ce ați văzut, ce ați auzit, ce ați simțit în caietul vostru într-o propoziție sau o frază mai lungă. Și după ce o scrieți, puteți să scrieți sub ea. Acesta este adevărul meu în relația mea. Dați-vă voie să faceți acest exercițiu.
Bun. Am zis că acesta este adevărul meu în relație. Da? Vreau să facem în această seară o mică meditație. Iar mâine este o zi foarte importantă, pentru că mâine o să ne punem față în față cu fetița noastră interioară. Pentru că ea este cea care a absorbit tot ce a trăit acolo în câmpul invizibil al relației de cuplu și tot ea este cea care retrăiește în relație care ne creează realitatea astăzi. Da? Noi trăim ceea ce trăim pentru că așa am învățat să trăim. Nu știm să trăim altfel. Și ca să învățăm să trăim altfel, e important să facem niște schimbări acolo în subconștientul nostru, să lăsăm niște fidelități, să lăsăm niște loialități, astfel încât să putem să începem să trăim propriul nostru destin. Altfel vom trăi în interiorul nostru cu conflictul interior. Conflictul ăsta interior are și el o definiție, dar vom vorbi despre asta la momentul potrivit. O să vă rog să lăsați caietele, să lăsați pixurile, să vă relaxați. O să facem o călătorie înapoi, ca să vezi, ca să înțelegi, ca să poți pentru prima oară să alegi altfel. O să vă rog să puneți mâna pe inimă și să vă simțiți bătăile inimii. Să respirați profund. Aduceți atenția pe respirație. Inspiră pe nas și expiră pe gură. Și cu fiecare expirație lasă tot ce nu-ți mai e folositor azi. Încă o dată. Inspir și expir tot ce azi nu mai folosești. Și încă o dată. Cu fiecare expirație, lasă-ți corpul să se înmoaie puțin. Umerii să se dea în jos. Maxilarul să se relaxeze. Mâinile le ții deschise, palmele le ții deschise. Și acum, în ritmul respirației tale, lasă-te să mergi înapoi în timp. Nu cu mintea, cu corpul. Lasă-l pe el, pentru că el știe drumul. Mergi în timp și ajungi în casa copilăriei tale. Privește în jur, în locul unde tu ai crescut. Cum arată? Ce culori vezi? Ce mirosuri? Ce auzi? Undeva în această casă sau în acest loc unde ai mers, sunt mama și tata. Nu trebuie să-i cauți, doar simte câmpul dintre ei. Simte câmpul dintre ei. Simte spațiul invizibil care există între ei.
simte acel câmp? E cald sau e rece? E liniștit sau e încordat? E plin cu iubire sau e gol? Și acum te vei vedea pe tine, fetița care ești tu, în acea casă, în acel câmp. Cât de mare ești? Unde ești? Și ce faci? Privește fetița cu blândețe, fără judecată. Ea a făcut tot ce a putut, ce a știut. Și o să te rog să o întrebi în liniște, cu inima ta. Din inima ta ies întrebările scrise cu cuvinte de aur. Ce ai absorbit tu, fetițo, din acest câmp? Ce ai luat cu tine? Crezut că trebuie să faci ca să fii iubită. Lasă răspunsul să vină. Privește-o și ascultă-o. Lasă răspunsurile ei să vină spre tine. Nu cu cuvinte neapărat, poate cu o senzație, poate îți arată o imagine, o culoare, o tensiune în corp. Rămâi cu ea. Și acum spune fetiței tale, din adâncul inimii, te văd, ai dus mult, ai dus singură lucruri, lucruri care nu erau ale tale și ai făcut asta din iubire. Acum a venit momentul să lași jos o parte din povară, o parte din ce ai preluat tu de aici. Nu mai trebuie să-l duci. Nu trebuie să lași totul deodată. Doar ceea ce simți că nu mai e al tău să duci. Imaginează-ți că iei acel lucru, acea credință, acel tipar, acea durere și îl pui ușor înapoi în câmpul familiei, cu demnitate, cu respect. O să te rog să spui, aceasta nu e rana mea, nu e durerea mea.
Nu e a mea de purtat, e a familiei mele. O văd, o onorez și o returnez cu dragoste. Și las-o jos, ușor, acolo în acel câmp. Simte cum ți se relaxează corpul. Poate că simți că vrei să oftezi sau scurg lacrimile. Poate e o ușurare mică. Orice vine e bun venit. Lasă-l în acel câmp și îmbrățișează fetița interioară. Acum, înainte să te întorci, spune-i fetiței tale un singur lucru. Un lucru pe care ea aștepta să-l audă. Și nu i l-ai spus niciodată până azi. Poate că e, te iubesc, ești suficientă. Nu trebuie să mai duci asta singură. Sau orice alt cuvânt care vine din inima ta spre ea. Spune tot ce simți. E momentul tău cu ea. Te iau cu mine. Ai stat suficient în acest câmp invizibil. Locul tău e în inima mea. Nu mai e singură. Îmbrățișează-o și lasă-o să devină una cu tine. Respiră și simte cum a devenit una cu tine. Respiră și simte ușurarea de a ieși din acel câmp invizibil. Acum încet, la propriul tău ritm, întoarce-te în cameră. Simte greutatea corpului. Simte picioarele pe podea. Mâinile cum încep să se miște ușor. Simte respirația. Și când ești gata, deschide ochii lent, ușor. Rămâi o clipă cu ceea ce ai simțit, fără să analizezi, doar fi prezentă cu ceea ce a apărut.
Bine ai venit înapoi. Ceea ce tu ai simțit acolo e ceva real, e ceva adevărat, ceva ce ai trăit cândva. Ceea ce ai văzut acolo e al tău. Și ceea ce ai ales să pui jos, să lași, e un pas. Un pas mic, adevărat și profund. Și vă felicit că ați stat aici până la sfârșit și v-ați dat voie să vă conectați și să faceți acest exercițiu, această meditație. Și o să vă rog, în minutele următoare, să stați cu voi, să rămâneți cu voi, așa vom încheia această seară, să stați cu voi și să vă scrieți gânduri. Mai luați-vă 5 minute, poate 10, cât simțiți. Dați-vă voie, chiar dacă vă cheamă soțul, vă cheamă partenerul, vă strigă copiii, 5 minute pentru voi înșivă. Și scrieți ce ați simțit, scrieți ce ați conștientizat, ce a venit spre voi, ce ați lăsat în urmă. Iar mâine vom continua cu fetița noastră interioară. Ne vom conecta la ea și vom merge mai în profunzime. Și o să vă mai rog ceva. Acum, la cald, vă rog împărtășiți câteva propoziții, câteva fraze pe grupul nostru de WhatsApp și spuneți cum a fost pentru voi seara aceasta. Ce v-ați amintit, ce ați trăit, cum ați simțit. Pentru că eu vă citesc cu mare drag pe fiecare în parte. Și în decursul zilei de mâine voi veni cu răspunsuri pentru toată lumea care a scris. Iar mâine seară de la aceeași oră ne vom revedea și vom continua călătoria noastră de 5 zile. Vă îmbrățișez și vă doresc o seară superbă, superbă, în liniște și armonie. Pupici!